Salut! Bine te-am găsit la un nou video de pe acest canal. În acest video vom reacționa la cele mai satisfăcătoare videoclipuri de pe Reddit. Mergem aici frumos, vă arăt și vouă. r/oddly satisfying. La fel ca în videoclipurile trecute, pentru că le filmez unul după altul. Este 12 noaptea, e târziu, deci trebuie să vorbesc încet. Din nou, camera s-ar putea să se vadă sacadat, s-ar putea să se mai blocheze, dar important e că sunt aici. Cu fundalul ăsta frumos, negru. Ok. Am dat aici pe hot. Da, e ok așa. Haideți să vedem ce faci. La asta nu trebuie să stăm mult. Deci a făcut din ruginitura asta. Ia uite, mașină nouă. Astea sunt foarte tari cu tăiatul ierbii. Uite ce frumos le tai. Ce frumos tai iarba asta. Amândoi în același timp. Da, știu chestia asta, nu știu ce trebuie să pui, trebuie să faci o soluție în apa aia, o pui în congelator, aceea și se transformă instant în gheață. Opa, stați, așa trebuie, am dat așa, bun. Eu n-am putut niciodată să scriu așa frumos, nu pot să scriu frumos, nu pot să scriu fac nici cu stilou. Nu știu, la mine de fiecare dată când încerc să scriu cu stiloul, nu funcționează. Ba, pasta e incoloră, nu scrie deloc. Ba, penița aia se strâmbă, nu știu cum face, numai cum vrea ea, așa face penița aia. Ba, se usucă cerneala, ba, sare cerneală din el. Ba, cărbunele nu-i umed. Numai așa pătesc eu când încerc să scriu cu stilou. De asta scriu cu pix acum. Acum ce mai avem aici? Ok, asta nu e chiar așa satisfăcător. Asta trebuie să dăm skip. Hai să vedem. E și asta o artă, până la urmă. Trebuie să știi ce faci. Dar m-au enervat așa, mă enervează de obicei la chestiile astea. Conturul ăsta alb. Adică la unele chiar strică. E prea gros. La unele arată bine cum e la asta. Dar la alte desene, conturul ăsta sau linia asta albă strică foarte mult. Eu încerc să mă uit încolo, că acolo mă văd pe mine, dar camera e aici. Da, asta ar putea fi o problemă. Uite ce frumos clipește. Cum se întinde. Nu știu cine a făcut asta. La cules de coacăze. Tare. Asta trebuie să fie interesant. Cât talent pe el. Faceți și voi așa în bucătărie? Asta e că mai e. Nu faceți și voi așa în bucătărie de fiecare dată când faceți clătite sau shake-uri? Eu mereu. Hai următorul. Desenează un... Păi trebuia să fac schema asta la școală pe tablă. Hai, îmi dădea doamna de mate 10 direct. Dar dacă n-am știut. Uite, trebuia să mă uit aici. Mă și enervez. Ia stai așa, trebuie să mă duc acum pe top this month. Ia ce avem. Hopa. Aici dăm skip repede că nu știu de unde sunt.
interesant. Clar nu pot să fac asta. Mai ales, eu sunt praf la desenat pe foaie. Deci pe foaie parcă am mâna strâmbă, așa îmi face mâna când desenez pe foaie. Pe digital sunt mai bine. Pe digital chiar pot să fac un desen. Dar pe foaie... Deci, eu de fiecare dată când fac un desen pe foaie, desenul, să zicem, iese ok chiar dacă mi iese negru. Adică mă pătesc pe mâini, se întinde creionul peste tot, cum așa mi iese mie. Dar pe lângă asta, desenul iese ok. Dar când ajung la culori, deci eu niciodată n-am putut pune culorile alea cum trebuie. Pun și o culoare acolo, se întinde peste tot, se împrăște. Dacă pun prea multă apă, se face lichidă foaia. Dacă pun prea puțină, nu se întinde. Numai așa pățesc eu la desenele astea. Ce e asta? Yeah. Ce tare arată. Eu n-am înțeles niciodată ce sunt astea. Opa, hai că vedeți bine, da. Așa. Nu știu, ce sunt astea? E de pe TikTok, trebuie să dăm schimb. Practic învârte și schimbă culoarea, așa. Dar ce e? Candy. Cu ce bomboane arată așa? Ăsta e materialul pe care îl pui acolo și din asta se fac bomboane, caramelele alea? Nu știu. Le spală. Le dă foc. Ia fii, le topești. Mi se pare că am văzut ceva de genul pe TikTok. Sau de fapt pe Instagram. La un repost. Ceva de pe TikTok. Uite ce frumos se curăță. Nu știu cum funcționează asta. Ori ăla e praf ceva și focul ăsta l-arde, ori e atât de vechi scaunul ăla și atât de folosit încât s-a mătuit suprafața aia și când dă cu focul doar topește puțin să se întindă și ajunge așa, nu știu. Aici decupează tabla de pe casă. Uite cât de perfect decupează din mână. Ia să dă microfonul mai așa. Cam face umbra aici microfonul ăsta. Da, asta e. Acum stați așa să vă arăt un pic o chestie. Acum e cu lumină direct în față. Dacă opresc lumina, fiți atenți. Acum nu se mai vede nimic, e întuneric. Dacă aveam lumină, se vedea mult mai diferit. Și mult mai urât. Uite cum mă văd. Mai bine. Zic. Asta e o animație. Stai, e real sau e animație? Și de ce s-a dat calitatea așa? N-are cum să fie real. E animație asta, nu? Da, e da, scrie acolo. Astea nu-l deschidem. În slow motion, ia uite cum nu deschide pe 1. Nu, stai, asta e... Da, asta e pe 1, faza nu-i celălalt. Uite cum își deschide pe 1 ochii ăștia. Uite cum se bălângăne acolo. Ce voiam să zic? Da. Scaunul ăsta îmi scârție aici pentru că... De ce nu? Așa vrea el să facă cu mine. Cred că pentru că stau eu strâmb pe el, că trebuie să stau cumva în direcția aia. Iar să bloca camera. Nu știu, și mai dă ea așa niște refresh-uri, habar nu. Hai să vedem următorul. Pix cu gel. Dar uite cât de umed e, arată... Cum se usucă asta dacă e așa umed? Da, și ananașii, e normal, cresc jos, nu cresc în copaci cum credeam toți. Logic.
De ce se setează mereu calitatea așa jos? Am internet de 300-400 de mega pe secundă. Vreau și eu să învăț să fac asta. Niciodată n-am putut. Da. Nisipul ăla fin de tot, față de ăla de la Mamaia. Stați, ia putem vedea aici. Plajă Mamaia. La imagini. Față de plaja asta din beton acum. Ia dacă vedeți. Dar de fapt nu stai, asta e veche. Nu știu unde e o poză cu plaja nouă. Dar oricum știți că au extins plaja asta de... Prima oară au făcut-o pe aia de la Eforie Nord. Apoi au făcut-o pe asta de la Mamaia. Au extins-o, cred că mai mult decât pe aia de la Eforie Nord. Dar nu găsesc eu... E pe aici? Nu. Oricum, ei au făcut-o și pe aia varză. E bine că au extins-o oarecum. Doar că am fost la Eforie Nord și știu cum e diferența aia de dinainte și acum. Și nisipul de acum e practic adus manual. Nu știu de unde, dar sunt scoici și chestii luate dintr-un loc, aduse cu camionul și puse acolo. Și scoicile alea, normal că se sfărâm acolo, se adună cu nisip cu toate. Și așa ajunge pe plajă un nisip sfărâmicios, normal că e sfărâmicios, un nisip plin de scoici rupte și toate chestiile de astea. E târziu, nu mă judecați pentru cum vorbesc. Cum ar fi să avem pe plajă la noi nisip de ăsta? Păi ar fi ceva. M-am îngropat în nisip de ăla cu scoici și chestii. Mi-am julit picioarele de tot. Nu știu ce vopseluri folosesc ăștia, eu nu... Cum fac astea? La mine vopseaua se întinde dacă încerc să fac. Ori se întinde, ori nu se mișcă, rămâne acolo, înfiptă, parcă. Stai, zici că e făcut din lanț, cumva. Uite ce textură interesantă are. Opa, nu deschide. Uite ce frumos ăsta, zici că e din lanț și stai așa încolo, uite, zici că are pălărie. Asta e capră, da. Ia să vedeți transformare. Bum, opa, nu facem sponsorizări acum. De la maimuță la om, ca și cum. Cât de perfectă e sudura, nu? Da. Trebuie să ai un aparat bun pentru a face asta. Adică nu merge cu orice aparat de sudură, trebuie să fie aparat de la mare de sudură. Să faci o manoperă de asta. Manoperă? Nu știu dacă așa se cheamă. Oricum să faci chestia asta. E o performanță. Serios, dacă nu. Uite cât de perfect l-a alineat. E cât avem videoclip. Mai căutăm așa, mai trecem rapid. Ce casă frumoasă! Aș vrea să stau... De fapt nu aș vrea să stau. Dar mi-ar plăcea ca vecinii mei să aibă case de genul. Oară la sfârșit ce casă mi-ar plăcea mie. De fapt mi-ar plăcea casa aia pe care am făcut-o în Scrum Mecanic. Ceva de genul ăla. Frumos editat videoclipul, n-am ce spune. Frumos tare editat.
Nu pot să stau prea mult la ele, din păcate. Ia să mai vedem. Frumos, îmi place editul. Adică chiar se vede că știe ce face. Dar nu putem sta prea mult la fiecare videoclip pentru că nu știm cum ne luăm un copyright. Ce trage de acolo? Droguri! Ia uite unde le-a băgat mârlanul. Le-a băgat la ascunziș acolo. Păi da, nu. Nu i-a mers. Asta e varză, ia zi. Ce e asta? Stai. Rice paper. N-am auzit de așa ceva niciodată. Pe la chinezi trebuie să fie neapărat. Altfel n-are cum. Acum mi-a dat astea cu mâncare. Nu-i problemă, îmi plac. Ia să trecem rapid. Interesant. Trebuie să fac și o chestie de asta. Uite ce bine arată. Stai că pe asta o salvez. Serios. Trebuie să fac și eu de asta. Poate pun pe Instagram, urmăriți-mă. Link în descriere. Am linkul ăla din descriere care vă duce pe o pagină unde aveți acolo toate. Puteți să-mi lăsați comentariu, puteți să vă abonați, vă anunțe pagina aia când mai adaug ceva acolo. Aveți Instagram-ul și YouTube-ul meu. Și mai urmează să adaug. Da, sunt în proces de creștere acum, da, adică testez chestii. Abia mi-am găsit platformă cu care să filmez și eu bine. Și încă nu-i gata complet. Camera încă sacadează rău. Asta ce ar trebui să fie? Nu știu ce e, dar arată foarte satisfăcător. Dar vreau să văd o dată asta de la început. Chestia asta nu substanță. Materie de aia foarte lipicioasă. Eu așa știu. Am văzut într-un videoclip. Ăsta îl învârt și face o animație, așa se învârte. Ăsta e tare. Am vrut să zic că e animație, dar după mi-am dat seama că e de asta cu stop motion. Tare făcut. Dar nu ne putem uita la tot ea. Putem să ne vedem doar așa. Doar așa. Deja 18 minute. Ne-am lungit. Încă puțin. Sunt prea tare astea. Ce structuri străvec mai face asta? Bureți. Astea cu poze perfecte sunt cele mai tari. Deci, artist te numești dacă faci poze de astea. Bine, asta nu e nimic pe lângă altele. Uite cât de uleios pare. Asta nu-i oddly satisfying. Nu-mi place uleiul ăla. Nici nu se prășește. Nu, ce e asta? Hai, ultimul ăsta. Vedem ce desenează și după vară casa. Iar face asta. Camera așa. Mergem aici. Acum căutăm, cum se cheamă? Frame house. Images. Uitați, ceva de genul. Mi-ar plăcea să stau așa într-o casă de asta, adică ar fi frumos. De-aia că era o poză pe aici,
Asta e cea mai tare casă pe care am văzut-o vreodată. Uite cât de tare arată. Da, în concepția mea știi cum ar fi? Aici jos ai bucătăria, cum am avut și pe Scra Mecanic. Acolo sufragerie, ceva baie. Nu știu cum trebuie să încapă pe aici. Sus, urci, ai aici biroul și faci videoclipuri, îți pui camera așa și se vede peisajul în spate. Acolo patul, televizorul. Ar fi prea tare ca să vezi. Astea sunt preferatele mele. Așa ca chestii de sfârșit de episod. Chiar arată foarte, foarte bine. Dar cam atât și cu acest episod. Stați așa să mă vedeți mai bine. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare cu bine. La revedere!